Salutare! Astăzi o să vă arăt cum să demontați mânerul de la plafon. Este un Volkswagen Jetta. Același procedeu se poate folosi și la Volkswagen Golf 5. Veți avea nevoie de câteva șurubelnițe și una mică pentru a desface clipsurile și imbusuri, un set de imbusuri, vom folosi T20 dacă nu mă înșel. Și acum haideți să ne apucăm. Dar mai întâi aș vrea să vă recomand să vă spălați pe mâini oricând demontați orice la tapiserie. Ok, haideți să începem. Tragem ușor mânerul ca și cum l-am folosit. Da drumul la blitz. Trebuie să desfacem aceste clipsuri. Voi folosi o șurubelniță mică și așa ajungem la șurub. Și pe cel din partea cealaltă, ușor și cu grijă, și am ajuns la șurub. Ok. Introducem cheia. Nu sunt strânse foarte tare din fabrică și nu le strângeți nici dumneavoastră foarte tare, pentru că nu este necesar. Din cauza că filmez, s-ar putea să mai îmi cadă un șurub sau ceva din mână, dar sper că nu vă supărați. Un șurub destul de lung. Am să încerc acum la mână. Voi pune pe bord. Da, mașina este de Anglia, dar nu contează, pentru că toate sunt la fel. Același procedeu cred că îl puteți folosi și la Passat sau la alte mașini. Iese încet. Deși m-am spălat pe mâini, deja m-am murdărit pentru că nu am fost atent și nu am curățat sculele înainte să le folosesc. Greșeala mea, dar această greșeală nu trebuie să o faceți dumneavoastră. Ok, vedeți? În momentul când deschidem aceste acoperitori, ele vin aici și nu mai... Ok, acum să găsim locașul. Gata, a ieșit o parte, am tras ușor de el. Acestea sunt clipsurile, cum se prind. Puteți observa, este foarte slab prins aici și aici. Și rămâneți cu aceste găuri care sunt puțin murdare din cauza mea. Vă mulțumesc că ați urmărit videoclipul meu și vă aștept la următoarele.